Filmul începe cu Robin, cunoscut și sub numele de Damian Wayne, sosind la o fabrică de jucării contrar instrucțiunilor lui Batman. Batman, pe numele adevărat Bruce Wayne și este și tatălui Damian, îl întreabă de ce a furat Batmobilul și a plecat. Damian spune că toți copiii răpiți aveau jucării din aceeași fabrică și a găsit acest lucru suspicios. Bruce îi cere să nu facă nimic până nu ajunge și el, dar Damian intră în clădire, unde vede niște unelte pătate de sânge pe masă și câțiva copii în cuști. Apare un bărbat ciudat și scapă o găleată la pământ. Pe individ îl cheamă creatorul de păpuși și eliberează mai mulți copii. Par normal, dar pentru că le-a înlocuit unele organe cu părți de la păpuși, acum îi poate le controla. Îi spune lui Damian că face totul pentru a-i face pe copii să supraviețuiască lumii crude și îi face să-l atace. Damian evită atacurile și îi lovește pe unii dintre copii care cad la pământ. O secțiune a acoperișului se prăbușește brusc când Batman apare. Damian spune că se poate descurca, dar Batman decide să-l ajute oricum. Damian îl urmărește pe Dollmaker în timp ce Batman învinge copiii anormali, deschide cuștile și promite copiilor prinși că sunt liberi în timp ce îl îmbrățișează. Damian îl urmărește pe Dollmaker și spune că trebuie să plătească pentru tot ce a făcut. Dollmaker spune că a făcut copiii mai puternici pentru că nimeni nu le poate face rău atâta timp cât sunt păpuși. Încearcă să continue să fugă, dar Damian îl doboară, amenințând că îl va ucide, dar își amintește sfatul lui Batman și se oprește. Apare un om ciudat pe nume Talon din umbră și îl ucide pe Dollmaker. El îi smulge inima și pleacă. Batman sosește și este dezamăgit de Damian pentru că a ucis pe cineva. Damian se supără și neagă, cerându-i lui Batman să afle cine l-a ucis. Apoi, Batman vede o pană lângă trupul lui Dollmaker și o ridică. Mai târziu, Bruce ia cina cu Samantha și o duce într-o cameră, unde îi arată visul său pentru Gotham City și spune că vrea să facă orașul un loc mai bun. Se sărută, dar îl aud pe Damian sfărăind pe o canapea. Acesta se trezește și Bruce îl prezintă ca fiind fiul său. Bruce spune că va anunța oficial când se vor finaliza actele de adopție. Samantha spune că are o urgență și trebuie să plece. Bruce realizează că Damian era treaz și îl întreabă dacă citea. Apoi sugerează să se uite împreună la un film și Damian este de acord. Mai târziu, Damian încearcă să scape din casă, dar sistemul de securitate îl oprește. Bruce ajunge și Damian spune că nu poate sta în casă ca un prizonier. Bruce încearcă să stea de vorbă cu el, însă Damian pleacă. Bruce lucrează în laborator când Damian intră și își cere scuze pentru atitudinea lui. Bruce spune că trebuie să fie mai bun și să respecte regula lui de a nu ucide oamenii. Ca mai apoi să își îmbrace costumul și se pregătește să plece, în timp ce îi spune lui Damian că are pe cineva care îl va supraveghea. Damian se antrenează cu Dick, iar Dick își dă seama că nu ia antrenamentul în serios. Încep să se certe în timpul antrenamentului și Damian îl face orfan. Ca mai apoi să îl lase inconștient pe scaunul lui Bruce și spune că el este adevăratul fiu al lui Batman. Batman ajunge la muzeu și merge la expoziția bufniței, găsește bufnița căreia îi aparține pana și își amintește o poveste despre curtea bufnițelor. Părinții lui, Thomas și Martha Bruce, l-au băgat în pat în timp ce îi vorbesc de curtea bufnițelor, cum că este doar un mit de care promit să-l protejeze mereu, dar el își amintește că au murit. Bruce se întoarce acasă și folosește o săgeată pentru a ucide o bufniță care se află în pod. El dă vina pe curtea bufnițelor pentru moartea părinților săi, dar nu îi poate găsi și plânge în timp ce vorbește cu Alfred. 3 bărbați ciudați apar și costumul lor seamănă cu costumul lui Talon. Aceștia îl atacă, dar el ripostează și își dă seama că sunt anormali, se regenerează rapid. Batman îl învinge pe unul aruncându-l în aer, însă ceilalți îl doboară, dar se autodistrug brusc în timp ce sunt pe cale să-l omoare. Batman trimite un semnal SOS în timp ce leșină. Dick merge să-l verifice pe Damian, dar își dă seama că a părăsit camera. Alfred îl sună și îl informează că Batman are nevoie de ajutor. În oraș, 2 bărbați jefuiesc o femeie și pe soțul ei. Îl bat pe bărbat și Robin sosește și îi doboară. Talon iese din umbră și îi spune lui Damian să-i omoare, dar acesta refuză. Iar Talon îi cere lui Damian să-l urmeze, mergând la ascunzătoarea lui, unde Talon spune că respectă tot ce a făcut Batman. Batman are coduri morale care îl împiedică să-și atingă obiectivele. Spune că este dispus să facă orice pentru a eradica crimele și îi cere lui Damian să îi se alăture.
și îi oferă lui Damien o armă cadou și un dispozitiv pe care îl poate folosi pentru a-l contacta dacă se decide. Damien se întoarce acasă, dar Bruce și Dick îl văd. Bruce vede arma și îl întreabă pe Damien, dar Damien se ceartă cu el. Bruce îl amenință că îl trimite la un internat din afara țării și pleacă din cameră. Dick discută cu Bruce și îi cere să vorbească cu Damien despre creaturile cu care s-a luptat. Bruce refuză și spune că Damien nu va asculta. Damien se strecoară afară din casă în noaptea aceea în timp ce restul discută. Alfred spune că a dezactivat camerele și spune că Bruce ar trebui să aibă mai multă încredere. Bruce vorbește cu Samantha în timp ce mai multe mașini se apropie de el. Încearcă să scape în timp ce mașinile îl urmăresc, dar nu reușește și în cele din urmă are un accident. Mai multe persoane purtând măști de bufniță apar și îi injectează cu un lichid care îl elimină. Bruce se trezește într-o cameră ciudată și vede câțiva oameni purtând măști. Marele maestru îi urează bun venit și vorbește despre epoca lor de glorie. Bruce spune că toate au un final, dar bufnițele spun că au fost forțate să se retragă, dar s-au întors. Bruce întreabă de ce s-au întors și marele maestru spune că le pasă de Gotham. Spune că sunt cei mai bogați oameni din oraș și că s-au săturat de faptul că orașul lor este plin de răufăcători. Îi arată lui Bruce propunerea lor pentru oraș și îi cer să fie membru. Bruce refuză oferta lor în timp ce renunță la mască, dar ascunde un tracker pe ea. Spune că are nevoie de mai mult timp să se gândească la asta și îl elimină din nou. Se trezește în fața casei lui, dar vede că trackerul este activ. Talon vorbește cu bufnițele și cu un alt membru, iar acesta spune că Bruce va fi o problemă dacă nu li se alătură. Marele maestru spune că aproape au căzut la învoială cu Bruce și se va alătura lor. Intră în laborator și urmăresc cum niște oameni de știință creează creaturile ciudate care l-au atacat pe Bruce. Spun că fac progrese, deoarece creaturile pot rezista acum 8 ore înainte de a muri. Bărbatul îi spune lui Talon că va conduce creaturile când vor fi gata, dar va trebui să devină ca ele. Zice că este o binecuvântare să fii nemuritor ca și creaturile. Apoi Talon spune că miracolul unui om este condamnarea altuia. Marele maestru vorbește cu Talon și spune că știe că acesta va accepta de bunăvoie rolul pe care i l-au atribuit. Într-un bar, un lider de bandă pe nume Draco se laudă cu felul în care conduce orașul. Talon apare și spune că el este distracția lor pentru noaptea aceea. Aceștia încep să tragă în el, dar el evită și îi doboară. Damien se alătură lui Talon și se luptă până îi doboară pe toți. Talon îi spune lui Damien să-l omoare pe Draco, dar refuză și spune că are suficiente dovezi pentru a-l trimite la închisoare pentru tot restul vieții lui. Talon se înfurie și pleacă, iar Damien folosește o lamă pentru a elibera un bărbat care atârnă de tavan. Damien îl întâlnește pe Talon pe acoperiș și acesta spune că Draco are câțiva avocați care îl împiedică să fie arestat și spune că a avut ocazia să-l omoare, dar nu a acceptat. Talon amenință că va găsi pe cineva care să-l înlocuiască pe Damien și spune că trebuie să ignore ce spunea Batman. În timp ce vorbește, Batman apare și Talon spune că Damien trebuie să se decidă pe cine va urma în timp ce fuge. Batman încearcă să-l prindă pe Talon, însă Robin îl oprește. Apoi spune că Talon îl folosește, dar Robin nu îl ascultă. Apoi îi spune că decizia pe care o va lua îi va determina restul vieții. Urmează o luptă și Batman îl încătușează pe Robin, dar scapă și îl atacă. Cei doi cad printr-o clădire, iar Batman amortizează căderea. Robin continuă să-l lovească cu pumnii și Batman îi cere să-l omoare. Robin refuză ca mai apoi să se ridice amândoi. Robin nu vrea să meargă acasă și merge la ascunzătoarea lui Talon. Între timp Talon este cu Samantha în pat și vorbesc. El spune că nu este bogat și puternic ca ea, iar ea îl asigură că planul lor ca el să se alăture curții bufnițelor va funcționa. Între timp Batman merge prin canale urmând semnalul de la tracker. Acesta vorbește cu Alfred și găsește o ușă secretă prin care intră, iar semnalul lui Alfred devine mai slab. Bruce ajunge la curtea bufnițelor și marele maestru îi urează bun venit și îi spune lui Bruce că l-a urmărit și i-au înregistrat fiecare mișcare. Apoi spune că holurile canalizărilor au fost inundate cu un gaz psihotrop care pătrunde prin porii pielii, iar Batman începe să halucineze și se vede în noaptea morții părinților săi. Tânărul său sine îi spune că Damien a devenit cea mai mare amenințare a orașului, iar Damien îl împușcă.
Bruce merge spre el și îl îmbrățișează în timp ce este împușcat. Bruce se trezește și Dick și Alfred îl îngrijesc. Dick spune că este plecat de 7 ore și Bruce spune că trebuie să-l ajute pe Damien. Dick spune că l-a căutat și nu l-a găsit, iar Bruce spune că se va alătura căutării curând. Talon îl prezintă pe Damien în curtea bufnițelor și spune că este destinat măreției. Marele maestru îi cere lui Robin să-și scoată masca, dar el refuză. Talon vorbește cu acesta și îl convinge să-și scoată masca. Samantha își dă seama că Bruce este Batman și spune că îl pot folosi pe Robin pentru a ajunge la el. Ea îi ordonă lui Talon să-l prindă și să-l omoare pe Robin, dar el refuză și îi atacă, ucide mai mulți membri ai curții și vorbește cu Samantha. O sărută și o înjunghe în timp ce îi spune că ea ar fi făcut același lucru. Talon merge la Robin și spune că Batman este o problemă și că trebuie să se ocupe de asta. Apoi îl doboară pe Robin. Robin se trezește în rezervorul de reanimare unde îl vede pe Talon. Îi spune lui Robin că va fi în siguranță acolo în timp ce trezește creaturile și pleacă cu ele. Bruce și Dick urmăresc diversele creaturi care se îndreaptă spre conac și se pregătesc de luptă. Bruce spune că nu știe dacă curtea bufnițelor îl urmărește pe Batman. Ei intră în clădire și Batman îi spune lui Dick că pot fi distruși. Urmează o luptă, iar Alfred se îndreaptă spre o cameră cu un robot uriaș. Creaturile îi urmează atât pe Batman cât și pe Dick în încăpere și lupta continuă. Acestea reușesc să-l prindă de un picior pe Dick și îl târăsc, însă Batman îl salvează. Talon sosește și se alătură creaturilor pentru a lupta împotriva lui Batman. Batman îl doboară și sare pe fereastră în timp ce detonează niște explozibili. Intră într-o magazie și apoi în subteran. Între timp, Robin caută o cale de a scăpa, trece mâna printr-o țeavă și trage o pârghie care desprinde tubul de perete. Tubul cade, iar Robin este liber. Bruce vorbește cu Dick și îi spune lui Alfred că are nevoie de robot. Robin îl contactează pe Alfred și îl informează că nu pot funcționa într-un mediu extrem de rece. Batman intră în cameră cu robotul și se închide înăuntru. Talon iese cu creaturile și îl atacă pe Dick. Robin ajunge acasă și vede toată zarva. Batman iese în timp ce poartă costumul de robot uriaș. Începe să se lupte cu creaturile în timp ce se îndreaptă spre camera de control. Batman și Alfred ajung în camera de control, iar Alfred reduce temperatura, ceea ce provoacă înghețarea creaturilor. Talon folosește Batmobilul pentru a distruge robotul, dar Batman îl doboară folosind funcția de ejectare a robotului. Urmează o luptă și Talon îl înjunghe pe Batman, cade la pământ și Robin apare și îl protejează. Încep să lupte și Talon îl doboară și pe Robin. El spune că vor trebui să scape de Batman, dar Robin refuză. Talon îi spune să nu se îndoiască de instinctele lui în timp ce îi împinge lama în gât. Robin este frustrat, dar Batman îl calmează și spune că este mândru și că îl primește acasă pe Robin. Dar Robin spune că nu poate face nimic pentru el, pentru că el urmează vocile lui Batman și ale bunicului său. Batman îi spune despre o mănăstire din Himalaya care l-a ajutat când era mai mic, și Robin se gândește să meargă. Apoi îl îmbrățișează pe Batman și spune că are bagaje de făcut. Ceva mai târziu, în timp ce făceau curat, Dick spune că Robin este un copil. Însă Bruce spune că este suficient de matur și întreabă ce va face dacă Robin nu se întoarce. Bruce spune că ar trebui să aibă încredere în Robin, în timp ce acesta vede mănăstirea de la distanță și continuă să meargă.